Om și Dumnezeu, Glorie și rugăciunea și mulțumirea care noi o arătăm în fiecare zi. Să fie Dumnezeu. Astăzi este bucurie. Glorie ție, Și Doamne. să lăsăm ca Dumnezeu să lucreze mai Osana departe. Dumnezeule Aleluia. adevărat. Avem nevoie de Dumnezeu. Glorie în viața ție, noastră. Doamne. Este necesar Mărie să ne ție. pocăim. Este porunca lui Dumnezeu. E putere, e putere în sângele lui Iisus Hristos. E putere, e putere, e putere, sângele lui Iisus Hristos. Nici dușmanul, nici dușmanul nu poate să stinge viața. De ce? Pentru că în sângele lui Iisus Hristos este putere. Asta te cheamă Dumnezeu. Vrea să fii copilul său, că trăiești pe acest pământ. Noi suntem biserica, Fraților, fraților, noi suntem biserica. Fraților, fraților, fraților. Iisus e Domn, Iisus e Domn, pierdut. Iisus e Domn, Iisus e Domn, Iisus e Domn în viața mea. Iisus e Domn, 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 Iisus e Domn în viața mea. Osana, amin, Osana, oh, aleluia, la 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 la. Osana, amin, Osana, oh, aleluia, Maranatha. El este aici, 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 astăzi cu noi. El este aici, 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 La barberilor. Osana, amin, Osana, oh, aleluia, Maranatha, Osana.